Hristos a înviat tuturor. Hristos voskres, Hristos anesti. Sunt în Hasia, unde se află la 200 de metri înălțime. În spate avem Biserica Sfintei Marie, care sărbătorește 2 ori pe an. Și sunt mai sus decât mănăstirea Sfântului Ciprian, unde am învățat aproape 12 ani iconografia. Mă simt foarte bine aici. Parcă sunt îmbrățișată de sfinți.